doamna întreaga O să de greu. O să de greu. Se vede. Și n-am ieșit afară. Trebuie să te uiți cu ceva? Dacă de ce n-am ieșit afară, nu că e prea slab. Nu, că nu trebuie să mă Nu că e prea slab, că e printre noi. Dacă de ce n-am ieșit afară, nu că e prea slab. Nu, că nu trebuie să mă Nu că e prea slab, că e printre noi. Dar n-am ce, că e printre... Uite, fără că... Ba uite, uite că se vede! Mai bine văd fără. Ba uite, uite că se vede! Mai bine văd fără. Păi nu se mai vede nimic, vai, se vede! Apare! Uite, nu se mai vede Că se vede. vai, se vede! Apare! Uite, uite, uite că se vede. Super! Super! Vezi? Dar nu pot! Dar nu pot! Cristian, mă. Nu, s-a dus în nor. Mă, Cristian, mă. Nu, s-a dus în nor. Bă! Bă! Uai, super! Uai, super! Da. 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 Da, așa am citit în carte. Am citit în carte că pot. Da, așa am citit în carte. Am citit în carte că pot. Da. Eu am fost impresionat. Da. Eu am fost impresionat. I-am zis că era și mine.